săracii în țara aceea și-au cucerit-o. Pe ea au venit și la cetatea Asanului și-au pustiit mănăstirile din jurul ei. Încă au prins și pe cei 3 călugări din Lavra Sasio, adică pe Ioan Citețul, care era din Constantinopol. Deci, i-a luat pe ei bărbarii și i-au dus aproape de cetate și a intrat Ioan Citețul la episcop și era atunci în cetate și Leon monahul, împreună cu alți călugări ce coceau pâine și pentru aceea nu au fost prinși de barbari. Și venind Ioan, cel ce era robit, a început a-l ruga pe episcop să dea aur barbarilor. Dar episcopul nu avea aur mai mult decât numai 8 galbeni. Și îi da pe aceștia barbarilor, iar ei nu îi luau, grăind, sau ne mai dați 26, sau ne dați pe călugăr. Și au fost nevoiți cetățenii ca să dea iarăși pe Ava Ioan barbarilor, plângând și tânguindu-se și barbarii luându-l pe el și pe ceilalți 2 călugări, i-au dus în țara lor. Iar după 3 zile, Leon monahul, luând cei 8 galbeni de la episcop, s-a dus în pustie, unde erau păgânii, și i-au rugat pe ei: luați-mă pe mine și acești 8 galbeni, iar pe acești 3 călugări să-i liberați, de vreme ce ei sunt bolnavi și nu vor putea să meargă împreună cu voi prin pustietăți, și atunci îi veți ucide pe ei fără niciun folos. Iar eu sunt sănătos și voi sluji vouă. Atunci barbarii au luat pe Leon monahul și pe cei 8 galbeni, iar celor 3 călugări le-a dat drumul. Deci, din pricina călătoriei lor grabnice,